Bună seara, vrăți nutritori! Bihărsescu că ne vedem iară la altă moabete armânească. Azi avem oaspită Eleonora Gima. Eleonora este iatrisă, este cardiolog, beți Facultatea de Medicină la Universitatea Ovidius di Constanța și tora lucrează tuidiul că se bă ca iatrisă cardiolog și fa zborască mai multi emti, zânata ei mult umșată și mult zori și mult interesantă. Van zborască niham jdi lucrul la ei tu lumea armânească, tațea că are adrată multul copus ti eventurile culturale armânești, are ahurhit tu pareia giunama armânească la anul da unii trei, cam de atunci a hurhire ei și fură unul parei mult îmșată ți adrară copus te armânami cu stanța și testa avea o plăcărsim să zburască mai multi. Eleonora este și membră tu suțata de electrocardio de ecografie, suțata americană de ecocardiografie, tu suțana europeană de cardiologie și tu suțata română de cardiologie și va zburască de toate lucrurile este pe partea de zânati, de toate lucrurile mșate pe partea de lumea armânească. Așa că vini și Eleonora. Gini va flaie, bună seara. Este una mare harau și una mare tihiținiu. Tiniținiu se stara seara siu de adun voi și maxus că este joia mare și nu știu de lumea nu este la biserică nica la ți hata este. Mami hărsesc mult îți vă ved. Bună seara la toată lumea. Noi ne hărsim mult, avem multe întrebări și asta vreau să le zic și a mutritorilor a noștri care să aibă întrebări de Eleonora. Este una apuhii mult bună. Ti urnimi, desi vrem urnimi de la vrăiaturi, desi vrem să știm mai multe de lumea armânească, putem să alăsăm întrebări pe frânza de Facebook Armâna Mea Media, sunt live-ul ți dezvărtaște acolo și care să avem oară, va să băgăm întrebările ale Eleonora și va să vedem ține până dăsești. Eleonora, noi ca fioară ahurhim cu întrebarea diu yini taifa ta, diu ești, care este soia ta? Da. Soia mea editora este soia algima, eu e mărtai. Soia mea, eu mi-aflai tulcea. Soia iorgovean, al iorgovean, cum ziceau armonii. Tata Costal Iurguvean cu Costică, ca mamă cănescă și mama Chirața era de-al Caracota. Din Nigidia am Caracotani, ina de gărții de Elefteropoli. Ninga Cavala, nu știu, mas țineți minte, am dat zburât cu chira aia de țea din Maia, care ți feți nuntă Cavala și de care am grăpsie și o mi-aduc aminte că Maia moașa Caracota ți o acățai de țea din nunta ei de Cavala. Ei sunt de Elefteropoli. Dada Caracota, cum îi zice eu, tora seara mas mi-a zis că zic dadă, eu zic dadă alimai. Maia din casă și Maia Lante, le ziceam dadă și mama îi ziceam alimai, ți-o chirum, nu știu. Și dada Caracota era dit soial câșăric, s-a îngrăpsea Samara, că ți pipsește tine că s-a îngrăpsea Samara. Era dit Samarina. Era dit Samarina. Era de-al câșăric, și ciubănică. S-a îngrăpsea Samara. Dada din casă era de-a moceainilor, Culcida s-a îngrăpsea și s-a aflat tu gărții, tu nu hară mult mușată, Namisa de Seres, îi zicea Cârlâcova românii și tăra se cheamă Paleo Castro. Ama fendea ei, soia moceainilor, știi, sunt o grămusteanții, zire de gramustea, dar arsi gramustea. Și prota și zură stră pupânii de moceaini și zură tunuhară moceaini. Dar pe aia smutară, ai tu știu mai din, știi, că cam cunoscut, știi, că mi-a dat, dar în casă cam ați pirmitusea, știi? Sunt mutare pe 10 ani. Și anda s-a amintă tu hoara Cârlâcova ți armânii Paleocastrova, daima na pirmitusea unei istorii mult tristă, țem lăcrimoasă,
că mana ei era în vestă nouă și după aia o să află Dada tu program di nuntă, știi, după nuntă, cum era la armâni și cum era chiroloni, știi? Și vzir ultimul, tu ateli Sonival ți emigră în România, tu ca glater. Și soia măsai, tu armasi tu gârții, drama și sereț. Iar adi soia al danea vașnica sunt acolo și mulți ani de zbură la telefoni cu soia ei de gârții. Și Dada moașa stră, maia mea, al Culcida, ți era de la Daniava, cu singura ți venit în România și toată bana ei, nu m-a dat putut și mai va de soia, și toată bana ei, și zu și snindui cum era soia ei, să știu eu când de pirbitu să schia, aduc aminte că Dada, dai mă plângeam, da, pirbitu să este, știi? Măsa la ea muri tinere și muri cu ponul ăsta, că nu-și ghidu soia. Eu mintuiesc că tu ți-ar mâneau de este tragedii tu femeia lor, știi? Mintuiesc cu singură, tine stavli cu tot soia. Noi ți-l vrășma, nu este soia ta, știi? Și ni frate, ni soră, ni mană, ni can, știi? Tot să ia fotună, văsălic, seană, toată bana ei. După aia cu taifa ei. Ai stăfu și de la Paplu, am un stirie mult mșata și cu care eu de care eu știu Pirifană, Maia Iurgoveana era de soia Pirifanilor și Paplu, Aușlu, Costal Iurgovean, ei erau de soia Grașainilor, de gârții, de Bachița. Nu și zură Bachița, adică străpa păpânii nu și zură Bachița, că unde străpăpân la nostru, țel de la care noi ne trăgem și ne țem toți Iurgoveananii, arisea una fată cu care soia lui nu vrea, știi? Și el a avut curajul de șlo fata, șlo jumita de copilii și vzi de toarațea și zu tun câșlă, eu și adră casă cu fata țea, cu vruta lui și a avut 6 ficiori și una fată. Și toți aței și adrară casile acolo și adrară una altă hoară, Iurugove zicea câșlă lui și după aia zicea aței de Iurugove, Iurgoveanii și așa ajunsiră, știi, Iurgoveanii sunt toți de fumeia țea străpaplui, și-a lăsat soia și de singur cu vruta lui Iurugove, știi, tu gății. Este soia de care mi trag eu. Știi, ni cheamă de Mocea, ni cheamă de mai multe de Iurgoveani, ni cheamă de Iurgoveani, de Caracota, de... Magari tu idia taifa ta, zicem, are una istorie ni cheam cam lacrimoasă, cum zicești, că zburaște mult de depărtare, de ți este și salargul de aței, de soia ta, de oamenii ți vrei. Am are și o istorie mult omșată și cam împlină de nădii, de umuti. Dacă are și câteva doar lucrurile iese și ghine. Așa este, știi, minduiesc cu ți-a pofa, si putu să om la cel, tu chirol la cel, să-i sarupă de soia lui, ti vrea ți-o avea. Mi se pare fantastic acest lucru, știi. Și știu că când eram fitică, mi lua papul la anunță și tata și era chirolul, știi, lua ficiorii la anunță. Și ei se adunau și cântau și mi-aduc aminte că vizuia românii de Bachița cum cântă și a și cânta soia mea, știi, tu care mi-afla Iurgoveana, ea și cânta. Tip cații de Bachița. Și ai tu cântic știu cântați-vă, dar nu, era mult fitică și nu știu, ei cânta, toți când se adunau Iurgoveana, ei cântau un cântic de Lenca ți-a mărtată la Sârbeani, acea Lenca era singura feată din soia străpaplui ți fu Iurugove, știi, propriu Iurgovean, fu singura ți vdili Iurugove că smărtă la Sârbeani, știi, tu Macedonia vechi, tu Macedonia nouă. Și ei titinia ți ei feată ți mărtară, alanții erau toți ficiori, adrară cântic, Lenca ți-a mărtat la Sârbeani. Nu știu, desi știi, vără cântic lui Pasim, Pitreac și Ania, că multul voi să-l îngrăpsesc. Vrum să adrăm un arbore genealogic cu nul la meu țimi pătiță, știi, nul la meu este tot de soia lui Iurgoveanu, că după aia luare și să snuniră un talentul ca să nu chiar soia, știi? Și nul la meu este de al Iurgoveanu și nul la lui este de al Iurgoveanu, știu, și
frații al pap, taifa lor fu încurunată de Leorgoveanu, toți în soie, de două ligături, din unii, ca să nu chiar soia, și de sânză de al treilea, al patrulea, verea în patrulea, toara, știi cum se zice, nu mă dahi soi, verea în patrulea, știi? Cara, să știi, bă, careva care ne mutrește de cânticul este mult îmșat, ghine vasivă. Care va zică să aflăm și una pandesti. Să-i îngrepească un mesaj pe privat, pe Messenger și să-mi ajută mai spate. Bine, dăsești tora de legăturile astea din unii de taifa ta și asta slagă niham de întrebarea ți vrem sub actora niham de cum ți lipsești calea ta, că zburăm, nu, de calea ți-și-o lapsiră strupăpânii, ca fi un cu calea lui și lipsește să ajungem și la tine și la calea ta. Și calea ți-o lipsești și ea este niham legată și de nu ne-a tăi. Așa că dă-ne niham cum ți-a lipsești să te duci la medicină, să înveți medicină, să ești psihiatrisă. Nu știu de si alepšu joj, când fu zis mega știi? Dar mai noștri îndățea, știi? Ma toată soia mea îndățea este, că am empatizat în unia mei, îmi băgar una carte sub trup, știi? Am în fășară și îndăsiră iatri să si bătățea că ei aveau în ulu mina, ți-mi pătiță, avea făciorul stând la medicină, feata, îmi pare că ridea și la medicină și tu soia avelor aveam mai mulți să-ți făcea medicină, știi? Și așa nu rară ești, siu iatri, să știi? Și eu toată ficiura mea, știi? Dar apoi de-al este că am vițam ghine la sculie, știi? Dar nu știu altceva, nu știu, vrei vorba ceva. Îmi pare că foi așa ca hipnotizată, știi? Și zicea că eu lipsește să fac medicină, nu... Așa îndesiră nu merisi mult. Nu pot să văd că merisi mult, și merisește mult toate dar mai se pare că fu așa ca o nămăie ți sfeții. Și tu la pătigiona mea. Și cum sfeții de apoia că ți-a lipsești cardiologia? Ca asta de rișa fu alizarea ta, fu apofasa ta. Fu apofasa mea. Merisește mult cardiologia, tațea că este exactă. Și mie merisiră științele este exact, mersi matematica, mersi chimia, mersi chimia și fizica, partea asta de mecanică, hidraulică, mersi. Și inima este una pompă, știi? Țiții sunt dizonati inginerii, duchesc cu este, știi? Are supapi, lucrez cu presiuni, lucrez cu vitezi, inima are valvi, știi? 4 valvi. Noi lucrăm cu debit cardiac și sunt lucruri le îngrepsește pe carte și le faci calculi de fizică și de matematică, știi? Mersi mult, îmi pare multă logică cardiologia. Și zici, asta este timini, dar apoi și că este un specialitate, ți-o faci tu mult tu spital sau ahurhești tu spital, ziceam așa, știi, crești tu în spital de urgență și asta e una specialitate mult umșată, știi, și pacientul în situația de inimă, este, cum zicem noi, acut, ține, atunci până la oare cu infarctul sau ceva, lipsește sintra onia să-l ajuți, știi, să-i dai itrilea onia, că 1 minută fații diafaraua namisa de bană și de moarte și este adrenalină, merisi mult asta cardiologie, știi, și aduți cu urgența și cu anestezia și terapia intensivă sunt legate așa, știi. Și test ajung să fac cardiologie și că merisi știi, dau părți, știi urgență, știi partea cu urgența, știi partea cu logica, că este matematică, e logică mult. Ești cu țița vațea hari la sculii, cu fizica, cu matematica și toate. Yes. Care sunt, zicem, mai răspândite lângori de inimă, cu care hin lângeți la tine tu cabinet? Mai răspândite litora lungor sunt toate ale aterosclerotice, știi? Cardiopatie ischemică, ația dureroasă, angina pectorală, infarctul. E că ți-a ținut doare, care e cu altul ceva, cu adiat greu, cu palpitații, omul și se ducheaște inima că nu bat, că bata iumtrea, cu chirarea cunoștinței. Astea sunt mai răspânditele, infarctul, știi?
Este aterosclerotica, lângoarea aietei, cum zicem noi. Și putem noi să adrăm, dar să nu ajungem acolo. Ei, multe putem să adrăm, nu știu cât adrăm. Adrarii știm toți, știm și noi iațuri, știm ce lipsește să adrăm. Kafe oară, așa că zic lipsește să dar ți hiatorul, nu ți-a dar hiatorul. Așa cum ziceai de preftul, lipsește să dar ți preftul, nu ți-a dar preftul. Noi zicem a lânzitului, e ca pacientului, nu este lânzit, dai mă, să alexească stilul de bană, să măcă sănătos, nu fumează, să nu încuni, cum zic armânii, să nu încuni, mai să aibă chilați, mai mulți să asleghească, să smutrească la antilingorții, sunt ligate de cardiopatia ischemică, hipertensiunea și diabetul, și să facă, smutrească colesterolul, grăsimea de sânge în padi, controlată, și să facă sport, să facă mișcare, nu știu, cum zicem, Smina, e. Mina. Mas vrei, mindescu că vai faci să te întreb niham de cafe una diale, deseși de turlia de bană ți ubânăm, smutrim turlia de bană ți ubânăm că este angracă multul. De inimă. Turlia de bană, mindescu că are mai multe, zicem, cumăți tu ea, una este cum se știne, ți mâcăm. Tora când ți va zică smutrim, să avem angătan, ți mâcăm. Ți va zică a asta concret. Dar este toată lumea zice că are diete sănătoase. Dieta este mediteraneană, ți va zice dieta mediteraneană, asta ți va zice că multi legumi, multi fructi, carnea si slabă, pescu, poate și pasti ama cu fibri. Și să nu aibă multe grăsimi, cum arisesc cu armânii, să nu aibă carne grasă, carnea de oai, carnea de miel, carnea de porc, care este lipsește, să nu le avem tot ziua tu pe masa noastră. Să avem, știi, tucinii, andana băgăm tucinii, să avem un sfertul carnii și carnea si slabă și carnea si bună cu mântică, cât palma fără zeadiții. Știi, pescul lipsește si cât palma cu zeadiți. Și după aia 3 sferturi de cinii si legumi. Legumi. Tațeacă salată, legumi, tațeacă fibrile, adună tuiale pe intestin, fixează grăsimea și numai ta să absorbi și numai ta intră tu sân, deci după aia ca să bagă pe vasi. Grăsimile le-a scoți pe intestin, știi? Masmăți sănătos, sănătos, mași carne grasă și tu tațea intră tu sânge. Eu minduiești zilele astea când de singa să avem emisia, mindui mult, când se face armânii bănară tu gărții, știi, mulți de ei, când se face de ei numai că sănătos, că mediteranean, e asta aproape acolo, știi? Dar după aia și zici mindui, care armâni și tine să măcă pescu, știi? Nu, noi știm să măcăm carne din el. Că noi băneam tu munță. Știi, noi mâncam caș, mâncam smântână, mâncam untul mărcat și carnea din el pe strămălul, știți, îl fțea ușii și îl ținea de toată iarna. Noi nu țipesc cum mâncam noi tu munță. Și avem și una genetică cam seftă, știi, minduiesc, cu dit generații, să alexire cam în genele, știi. Avem în predispoziții. Că tața că desești dieta mediteraneană, tața că de câte că găsești de latini și de ți mașteam din indică, italieni, acă ani pare că măcă tot ți vor, tot ți bun, măcă în paste, măcă bea în gin, am aspare că bănează mai mult, că sunt cam, zicem, picicior, cam cu sănătatea bună. Vaihtea asta, nu? Minduiesc, sau care este misticolul al lor? Nu, asta este misticolul și după aia că fac mult, că se smină mult, știi, fac multă mișcare și ambițare se ducă. Lucrurile astea le ambițare cam adit chiron. Noi tora luăm din la căchesim și le bugăm tu practică, știi, ei ambițare cam adit mult, știi, că îți ziceam că
Tu anii COVID-ului, știi, tu proți ani, italienii splângeau morții a lor, erau auși de 80 de 90 de ani și Armânia nu se splângeau morții, erau de 60 de ani, știi? Știi, amărtii erau oamenii grași și cu toate bolile astea, cu diabet, cu hipertensiune, ții acățară prota lângoare, știi? Asta este diferența diafragma de etate, știi, de a noastră și de ei. Că la noi va chirură oamenii când o judicăm după iligii, lipseas nu chiar, ama nu era chirură maninte de chirolul ți puteai să te aștepți. Așa. Bun, zăsim de ți măcăm, zăsești niham că va și să îl năminăm. Nu? Asta ți va zdă să năminăm, că va zicem că nu toată lumea va și să iasă să aleagă tu parcul, ți putem strițăm la minare, zice, ai că azi niham nu și zui mași pistol, adrai ți va. Ți cum smisurăm mai este lucru? Recomandările, știi, din Inti era de 30 de minute pe zi, 5 zile pe săptămână, maxim 7 zile. Recomandările tora sunt 7 zihăți pe săptămână. Una zihăți pe zi, va fi mii. Și este simni, poți mai și simni, nu alazi, că să joți, că să jos topa, altceva, anda duchește ca sud. Ca sud este ghini, este consum de energie bună și este una minariție, este bună de sănătate. Asta este stimini sănătos. Nu mai și te primi tu parcul și să mă treci la steali și la frânză, știi? Va stimini, am să sud. Care va zic că posimnia, ma simni cam agonia, nu maș ca primnari. Așa este. S-a sud. Somnul. Cât în greacă? Multul că că tot organismul lipsa de somn nu este factor de risc, cum zicem noi, cardiovascular. Ama este în greacă tu stres. Dacă nu avem țihăsli de somn, putem simți cam stresați. Și este stresul tot din în greacă multul. Știi, toată societatea noastră este de stres și minată de stres și dominată de stres și atunci lipsește să controlezi stresul cu somnul de bună calitate, cu seari, cu muzică, cu relaxare, cu chiroti tine și de tine, de haraua ta, de sufletul tău. Și mine erai niham când zicești că stresul, cum zic, este voi ca factor de risc, este ceva de alihia, nu este maș că, tot știm că nu are hari, andahim stresați, andana unisim, ama nu este maș că este una duchiare nibună, de alihia are efectul tu trup și îți ducheaște. Așa este. Și minerai multul, și minerai multul ne-a hari când o indisești că poate de alihia, cum era zborul acel murit de inimă arau, este de alihia. Zine mai mult de cum ți asta lângoarea inimii ei, de alihia expresia are oameni care mor din limba română mai este expresie că nu știu de si o avem noi toarmâneaști, noi apridusima, nu știu de si o avem. Poate că aclotul munții Armânia nu știu, nu erau așa stresați cum sunt o că să bați. Românii zic că a murit de inimă rea. Și asta o duc eu după mulți ani de cardiologie. M-a protafuișo mighirai mult când când a ghivăsit de asta lângoare. Noi îi zicem cardiomiopatie acută de stres. Și ți fații, anda un om și sunt mieri, tu dau ilichia și la 50 de ani ți-a vrut un stres, n-ai mai multe sunt mieri. Ți-a vrut un stres mare, in cu dureare cu cheptul și te-ai că are infartul miarea. Și ea nu are infartul, ea are inima toată anicată de hormoni de stres, noi le zicem catecolamine, ea sunt ca un factor mult rău, ca o travă, cum
Fărmac, ca un fărmac. Un fărmac de inimă, știi? Și tine când mutrește electrocardiograma și mutrește la eco pacienta și ia să zici cu doare, tine zici că a dar infartul și masi a dar coronarografie, vezi că nu a dar infartul. Și se cheamă cardiomiopatie acută de stres, Takotsubo, prota japonezi o aflară și Takotsubo era un soi de caracatiță, aclotumarea, atomarea lor. Și așa este inima, știi, se umflă și ca un balon spații și masi dai acel tratament ți lipsea, știi, acele hăpchi ți lipsesc și inima ajunge că îți vindică ghinii și îți vindică fără să mai afli ceva și mas nu știi de ahtări lucruri, când aveți miarea ția peste un an, peste 2 ani, peste ți-ai nu pistifsești că ea putut să aibă ahtare lucru, că stresul putut să-i lândădească așa inima, că putea să moară. Știi? Este de alihia. Stresul mare, nu putem să-l controlăm, poate să lândădească mult și greu inima. Greu de în spital, știi? Greu. Am partea bună la asta este că de câte zicești, când avem un pon și ne-am alhiaturi și mi că lipsește și să-i dățem, avem durare tu cheptu, avem și un pon mare, lipsește să-i dăți, că este câțe. Așa este că iatul se aprinde, știi, îi tihnește, ți lipsește scaftă, știi? Și când îi dățem, are hitri. Asta este, zicem, hăbarea bună. Că are hitri, empty, zicem, durerile tu cheptu când ai un pon mare. Și are vindicare, știi? Are vindicare, Asta este un lucru bun și ți lipsește și tare. Tora, zburăm de somn, de minare, de mâncare, cum adrăm cu alcoolul, hinlu, arăchia. Cum adrăm cu asta? Lipsește, nu lipsește, aici zbem. Alcoolul nu este deep interzis ca factor de risc, ama lipsește deep obsân. Știi? Recomandarea este de ani de son, este că lipsește SBM maxim 100 de grame de alcool pur pe una săptămână. Manintis era permis cam mai mult, știi, ducea până la 200 grame. Tora, după multe studii, după toți s-a găsit și să știi tu ani de soni, maxim 100 de grame pe săptămână. Și că noi mutrim cu neta de in, că ne adeseaște pe noi, știi, whisky, că, nu știu, ții alt biari și adrăm un calcul în șat matematic, chimic, cu concentrații, cu cât lipsește biem. Inic, unul cu neta de in pe săptămâna și nu mai mult. Da, nu lipsește că lipsește să-l faci, mas nu poți să-l bei, nu lipsește să-l bei. Nu zici de la este emisiune, zici că Leonora zice că lipsește să bea unul cu netul pe săptămână, mas că puteți, nu bieți. Nu, este un sinur din sus, sinur maxim. Este, dai mai mult, maxim, dai mai mult. Mă abțin spate. Așa. Câte ți sfați am da, zicem că bem mai multul. Ți este inima noastră nibun. Are două componente alcoolul. Are prota și prota o componentă directă pe celula din miocard, știi, direct toxic, cardiomiopatie toxică, îi zicem noi, și apoi are una componentă pe tațea că intră tu ciclul acel chimic Krebs și poate să fac grăsimi, știi? Și noi biem tu corpul la nostru să fac grăsimi, știi? Și ația grăsimi îți bagă pe vasi și așa ahâlheaște ateroscleroza, e că crește ateroscleroza, grăsimea ți va zică de pe vasile de sânge și vasile îi cheamă să strâmtează până când se strâmtează de dip și faci infarctul omului sau accidentul vascular cerebral. Asta este perimetru cu alcoolul. Mindescu că și țigara tu e diaparei este cu alcoolul. Nu, țigara nu e diaparei, țigara este mai în sus ca factor de risc, este propriul factor de risc, lipsește tăiat cardiovascular. Țigara este n-ai mai rău, ți pasibă, ti vasi știi inimă. Țigara nu lipsește să avem cu filisarea noastră, știi?
Și eu îi văriesc cu pacienții, îi văriesc cu de-alea și ei sunt unic în doi care ei și știi că în desi sos la mățim știi cu latini că va-mi văriești, doamna doctor, știi? E ca știi că va-ti văriesc cu tora mea, acolo ea cu pria, ia țigările, aruncă-le tu cu prii și din mână numai. Și amândoi pacienți țin numai ta fumează de anda fără la mine, că acă chisiră că nu lipsește, știi, fumatlu, fați-mă așa rău. Mastă e mațea tițifu adus tu Europa timigrenă. Știi, amator avem și alții trei timigrenă, fumatlu fați-mă așa rău. Știi? Oxidează colesterolul acel lailu, acel ținuiasti bun, LDL colesterolul cum îi dățem noi, acel să lecheaști ghinii de vasi, după aia placa de aterom ți iasti pe vas, toți, la unietate, toată lumea are placă de aterom. La ațeiții fumează, screapă maonia, placa de aterom. Ea este instabilă, zicem noi. Și după ce screapă, placa fații cheag, tromboză, și se stupă vasul și atunci ea este infarctul. Adică accidentul vascular. Așa că nu, fumatul este mai like alcool. Eu le zic la pacienții mei, eu cu biarea nu am cană problemă, mai bei cât lipsește, mai cu fumatul, ca nici una țigară, ca aici. Care va zic că cu alcoolul, cu inlu, nici am abțin, nu este aici, zicem aici, ama cât cam abțin, este cam agini, nu ancunem aici, asta țigara vă să lăsăm de dip. Cum ar mâni cu cafelul? Cafelul este la liber, este permis, este antioxidant. Hăbare bună! Ba, strâmtează în cheamă vasile cât ne dau în stare de ghini, ca să putem să minduim maghinii, este bun. Ne scapă de migreni, vrăli de cap, alcoolul este bun. Putem să bem 4 cafeați pe zi. Nu alcoolul, cafelul. Cafelul este bun. Scuzi, cafelul este bun. Putem să bem până la 4 cafeați pe zi. Mas tolerăm, știi? Noi la cafe nu avem toți toleranță. Receptori ațeiții avem, știi, multe alte substanțe chimice nu avem toți toleranță. Sunt oameni ce nu tolerează mai multă cafea de una cafei, uite, de două, eu nu pot de două cafei. Sunt oameni ce poate să ducă 4 cafei, 4 este maxim, ți să le ziceau. Pista este limită, cafelul poate să facă și el aritmii, zicem. Noi ațeale tulburări a inimii, ei nu sunt ghini, sunt patologici. Este și ilichia, zicem, un factor ți îngracă mult, tu care vă zic că toți când o aușim ajungem să avem bilei cu inima, și nu toți. Amărtia este că toți putem să avem bilei cu inima. Ama bileirea este, țin de mai mulți factori, prota țin de ereditate sau prota și după aia, nu știu, țin de ereditate, după aia țin de ți luăm de la mamă, de la tată, de la pap, de la mai, de la frația noștri, știi, de la genele noastre. După aia țin de ți bană bânăm noi. Știm că avem tu soi lângori de este, lipsește să ne lăxim bana, știi, să mâncăm sănătos, să nu fumăm, să mâncăm fără grăsimi, să nu fim grași, să facem minare, să nu minăm și stilul de viață de bana îngreacă mult oameni. Ateroscleroza este irreversibilă, nu stoarnă înapoi, nu putem să le adrăm vasile cum le aveam la înghețani. Ama putem să minăm tu aușatic l-a amânat a este ateroscleroză și a este lângori. Una este masă lânzezește la 50-60 de ani și una este masă lânzezește la 80-90 de ani. Nu este ideea. Și asta lipsește să dacă ghițim că bana noastră și mina stilul nostru de bană ține din noi. Știți cum vă zbănăm bana tu aușatic? Care vă zic că poți să aminți să dați hinghiți spre hinghițani mai mult de bană sănătoasă. Asta este. Asta este. Avem un întrebare. Hinghițani. Hinghițani putem. Asta e multul. Sună multul ghine. Mutreala de afraua de dietate, cum ziceam de mortalitate, n-am misat de populi, știi? Mutreala italieni, mutreala francezi, mutreala ței din nordul,
țimă că mult Pescu, știi, și mutrala este populi ca psân educati, știi? Inghițani asti diaframa. Ții spre inghițani. Mai avem una întrebare de la Vio Cârciun, care ne întreabă cum adrăm cu Cola Zero de ție, la Coca-Cola, Coca-Cola Zero și Red Bull. Tu te este trei, cum le vezi? Eu nu ved gini candidi ale. Eu ved gini apa. Apa ți-a de la fântână, știi? Bună. Ved gini apa ți-a țini tu chelchi, tu sticlă, știi? Tu chelchi, nu tu plastic. Nu ved gini Red Bull, de-ația care are multe substanțe înăuntru, nu fac gini la inimă, știi? De multe ori în tineri, cu lângoarea inimii ei acute, de exemplu, noi de la Red Bull. Aha. Colatora nu este interzisă, ma nu lipsește sfața budia, că nu mai știi cofeina dinăuntru, amati zaharul ți, asti zahărea ți are Coca-Cola, cola înăuntru, și alantă ți nu are cola zero, Tora are multe studii de ațealii substanții ți alăxesc cu zahărea, nu sunt aici buni, una este cancerigenă, tora găsi un articol zilele este de eritrolul, si merisea mult șmini, deja ți gini stevia, știi, ațea de edulcoranții aței de stevia, deci ți gini la să alăxim zahărea cu stevia, nu, spari că ațea faci infarctul. Sunt studii, ți aflară că faci infarctul. Și asta va să alăxim edulcoranții, să-i tăiem șpeței și să nu biem ni cu zaharima, ni cu edulcoranți, că spari canditie nu este sigur. Tuti sunt araliti sănătatea noastră. Ama cu Red Bull câți are hânță tineri care vin la tine cu bilei, cu inima? Ți are Red Bull? Red Bull este nu este născut sub idia numă te văsileli. Red Bull este ți bei ta să da energie. Este maxus adrată te energie. Mi dus că are cofeină, ama ți are ți nu igine, aici are multe proteine, taurină, este proteine nu adara rău, ma are cofeină de 3 ori mai multe decât are un cafei. Știi, mai bei 2 Red Bull, ajungi la spital. Știi, și de multe ori avem tineri țin și eu prota întrebare este desi au Red Bull, că energizanti, desi luar droguri. Amartima este asprândită, lipsește să întreg pe toți. Aha. Și drogurile, ideul lucru adară, da, îți ducă inima cam agonia? Care este efectul? Sigur, are multe droguri, are multe nu toate sunt uitia. Are și în două de care nici nu știm ți fac o linie, are droguri ți fac inima să bată onia, are droguri ți fac să dănăsească inima, are droguri ți fac să infart. Și mi-aduc aminte că era un tiner, nu știu de simați băneați, mai harau asta că nu este armon, mai era tiner la el, știi, vine cu 3 infarcte, de 3 ori fu cu stop cardiac. Ieșea din spital, du-ți era droga, era inea cu stop cardiac, nu știu de si mai băneață. De la cocaină. De la cocaină. Și sigura că masie și ți va și după aia să mai bei și un Red Bull, asta este, cum zic, multul zori. De sănătate știi trup. Poate să un om tu este lucrurile ți le găsești tine, le adară ghini și zicem că este tine, zicem că are și ca la 40 de ani, este ghini și pare că este ghini, nu este gras, nu pancunează, tu te la buni, ama când o mutrești pe analizele lui de sânge, aici nu e bună, nu este pe hală bună. Poate și țiva, nu poate? Poate, tățea că la colesterol m-aș ținți aparte, este de tățea ți mucăm și restul de 4 părți este ți fați hicat la nostru, colesterolul este produs de hicat, știi? Și poate, nu, ca fi un are metabolismul la lui și maca tine noi atâta tihi și hicat pe tot faci multul colesterol și fi stresat și cunoaște că colesterolul, că stresul crește colesterolul, poți să ai colesterol mare. Și nu tine faci tu ți lipsește, știi, ama lângoarea nu este
un iatru care lucram eu, recunoscătoare, știi? Lângoarea nu este recunoscătoare. Mă zi la iatru și să facă un control bun și să mutrească pistitute și să facă și eco la inimă și să mutrească și pe arterii și pe carotidii și să vedă unde ai ateromatoză pe carotidii, poți să lăsești de timpul tuta este, va să iai hăpchi de colesterol și torari și injecții de colesterol și să alăsiră multe lucruri și poți multul ghini. Ariculai, nu este ceva. Ariculai, de asta ariculai, de multe lângori ariculai, lângori care nu ariculai, nu zburăm de lucruri, nu sunt mult hariși. Deseste-ne mult om chat când zburăm noi că medicina este știință, em martă. Zână cât se, eu vestiri și partea statistică. Partea de știință e sigura că zvedi, că lucrezi cu calcule, cu matematică, niam fizică, ama cât este și partea talentă de artă. Asta că are iațăți, atâta, știi, uvor zănadea este și sunt fapte de zănadea este că andale intră omul pe uși, de la uși poate să zică ți lângoarea de om la țel, știi? Sau ți lângoare lipsește scaftă de om la țel. Asta este arta, știi? Sau că ai 2-3, poți să ai un pacient la care ai 2-3 alternative, știi? Nu te gândești să care este alternativa mai bună de el, știi? Și este și un feeling ți luai să-i dai tratamentul ți lipsește. Nu știu, desi este artă, desi inii de la Dumnezeu, mai este ceva supranatural, știți? Nu este mai știință. Nu poți să-i explic niciunica. Îți pare că nu știu atâta netate, că nu mai este explicații, dar este ceva ți este supranatural și sunt mulți iață de aici, știi, ambițiute, știi, și câteva ori pățișo, lucruri de este, ori, două, pățișo. Este ca un de fotisi. Ca un de fotisi, de intuiție, de inspirație. Știi cum zic că rămâi ca una miră ți-n vini, știi? Una miră ți-n vini și mi faci să scaftă acel lucru, că să fac acel lucru. Știi? Da, eu mi îndoiesc că asta ți și ceva mai sus, ți ține de Dumnezeu, ca și asistorați când rămâna mari. Și iațării sunt așa ca niște instrumente tu mâna al Dumnezeu și ei adară lucrurile, le zice Dumnezeu să fac. Eu așa ne Și zicești că îmi dau ori, o duci și știni fotis ăsta. Cu vără lânziți, nu? Când o ștai, ți lipsește să dari. Ai zis, nu știu, îmi vine da și din zeană lucrurile. Este că lipsește ceva să fac el, știi? Nu știu, îmi simt pe loc, îmi aduc aminte că avut eu un preftu care mi duce mult ghini și mi zeam la el tu ani de facultate. Și după aia când e și iatri să știi cardiolog, eram de gardă și vine un om tiner, 49 de ani și îl durea pultări. Nu avea o stare proastă, nu lipsea scaftul lângoarei de inimă la el. El fu petrecut că avea tensiunea hiamă mare și să-i dau eu un tratament, știi? Mă zburam eu cu el, zici, și să faci și o remeneti, păltări, știi, lucruri ținuți în de cardiologie. Și cum îl mutream așa la inimă, nu știu, îmi vine una miră din zeană, știi, să mutresc cutia aortă. Dar el nu avea niciună durere, îl durea de înapoi, dar nu era una durere, eu să-mi îndoiesc că el că are disecție de aortă. Asta este una din naima mării tragedii și naima diagnosticii din naima mare gravitate din medicină, știi? Dar nu avea ceva, eu să-mi fac, să-mi îndoiesc că are disecție de aortă. Și îmi vine ea din zeană lucru, să mutresc cu tu aortă, știi, la cross aortei, o anzeană. Și avea aorta mare și avea aorta cu faldul de disecție, era ruptă aorta, știi? Și lipsea să-i operat de urgență că nu va murea. Și după ce fu operată și fu ghini omul, aflai că ea țineri lua preftul iațului, ți-mi ajutat de mine când eram studentă. Știi, si mută pe nu pistipseam văroare că poate si bahtare legătură, știi? Și nu am explicații acel lucru. Nu am explicații. Și tot mutresc și tot mi-aduc aminte și știi, era asistentul medical el și nu am ca în explicații. Știi, fu de acolo din zeană și nu pot să explic.
Da, nu are spunere, Dalihia, nu știți zâți la știțiva, tața că este pare că nu are exigisi, tața că de câte în zâți tine nu era, zicem, cu simptomele ți de aradă, zâți că lipsește scafță și acolo. Nici ceva. Nu. Fă de la Dumnezeu, știi? Putihea lui. Eu fui instrumentul, eu nu faci ceva că mindui eu că lipsește să fac, știi? Eu fui instrumentul, clar. Atunci. Care vă zic că tu medicina are în partea de ștari, ama are și partea de tihi. Așa este? Așa este. Ca tot bana noastră. Tu bana asta știi multă, știi? Așa este. Vreau să te întreb, niheam și de lumea armânească, că fații niheam să zburăm și de este temă. Dar că tine pininga mșata zânate ți-o lipsești și mșata carieră ți-o adrași, a avut și lucrul a este tu lumea armânească. Zână mai mult de cum a hurhi de tine. Lucrurile de lumea armânească a hurhit anii 2000 când eu am cunoscut Suțata Afciorii și fetele de la Suțata Armânească, una mea armânească. Țicara eu mi duceam aproape de lumea armânească, știi? Eu crescut cu cărți armânești în casă. Deci mama avea adus cărți armânești în casă. Eu au fost cărțile ale Chira, Iorgoveanu Manțu în casă. Paplu, știi, Paplu tifeații 4 clasii, el adghivăsea, ți-mi cu Gaili și adghivăsea proza, antologia de proză română, știi? Și așa, eu crescut cu cărți armânești și adghivăsea în cărți armânești, nu aflai vără mediu, eu simplu și să-mi duchesc cu tu lumea armânească. Eu nu zburam armânești, așa în casa zburam armânești și ahăta, când ieșeam de poartă în afară, este să rupea. Și când cunosc ștorii și fetele de la juna mea, îi spura și un lucru a Horia, un lume a Horia, că zburam armânești și altul iuva, nu mă știu casa mea. Și după aia avem posibilitatea să facem unei emisiuni la un canal local, TV Neptun, cu limba armânească. Fură 2 embori de Constanța, de-a dirăpărat și sponsorizar una sihati pe săptămână emisiune pe limba armânească. Și tinerii de la juna mea își luară Borgea este duc să adară emisiunea. Și fu de alihea un chirod de efervescență și de multul lucru și așa de zurleață, știi? Toată lumea căfta poezii, căfta revistii, căfta toate cărțile ți le aveam, căfta oameni care să zburăm și toți ținum emisia asta și toți ca fi una avea partea lui dit emisia asta de ți dățeam noi juna mea armânească, așa dăsim, mult modește după cum vezi. Ce era mare lucru ți-adrați atunci, acum. Și scasim și o frânză, tot juna mea armânească. Și feții ținum 2 ediții de Ziua Națională a Armâilor, 13 zis de mai de spectacoli și tahina de simpozion științific. Și Andreea prin 2 ediții de simpozion științific, știi? Aistu chiro dură fugă de 3 ani. Și noi umplum atunci un gol tubana culturală armânească de Constanța și fu un mare amintatic din noi personal, de dezvoltarea noastră, de această parte armânească, culturală armânească. Eu mi-nduiesc că știi, de la oră de Constanța, de ca fi săptămână, videa sâmbătă, la oră de bună audiență, era la psihiatria a doua, că 4 după prânzul, că îmi pare că era 4 după prânzul, că știu că auzi și la ei să adunam parcul, nu mai și în parcul, zgulea parcul tot, și toată lumea era la televizie, la emisia juna mea armânească. Și după aia o dusim și Tulcea, în 2 de zile este, și o deanim tot la un post de televizie locală, am acolo l-a pridusim, că așa fu, așa n-a căisim cu el, dar fu ghin că n-a chiar și l-a pridusim, l-a subtitrăm în limba română, și pictură și armonii de Tulcea, dau de este emisiune.
Ce avea tu emisiune? Tu emisie, ți teme, de ți zburați, care era formatul? Formatul era un sihati formatul. Ca fi emisiu minduiam din inti și adram un redactam, cum să știi. Eu fui prezentatoare de protili ediții, dar apoi fui prezentatoare de adun cu Nichi Ghiță Istoria tu Canada. Că tot mutrim să aducem tineri din Namisa din noi ca să ne ia lucrurile astea. Și avem parte de dicționar armănescu, știi, este un Andrei Aura Pașa și ca fi emisii, că era Paști, că era Crăciun, mutream si bătemii, cu nici am în legătură cu sărbătoarea Ținea, că era prunveara, că era toamna, știi, și mutream tora, duceam oaua roșii în el, dicționar. Apoi aveam un reportaj scurt, țințizați minuti, tibana la un poet. Și spuneam de poet la Celiu să amintă ți feații, ți studii feații și ți poezii, adică seam poezia. E că ftam vără cântic, iar poezia lui turnată de cântic și de-am un cântic la cel tu fundal. Și îndrupără mulți oameni de cultură de Constanța, știi, doamna Pariza, Maria Pariza, îndrupă mult, doamna Magiaru de la muzeu, domnul Caracoti, domnul Grasu, fură oameni ți vineri în amisa din noi, ca să nu da toți aveau ei materiale ca să le băgăm pe emisii, știi? Avem 2-3, ca fi emisii avea 2-3 cântiții, știi, era reportajul, dar apoi era cântiții. Desi era văr evenimentul, văr simpozion, văr andamă se armânească, aveam un scurt reportaj cu interviuri de la emisia ta, de la eventul acel. Ți mai avem interviuri, vine și Toma Enache, când dau interviuri la noi, cu Matilda Caragiu, cu Neagu Giuvara, personalități ti armâni, știți, fute de cal la noi tu emisii, Protașil cunoscuri armânii la emisia Giuna mea armânească. Adusi Toma Enache ti prota la linii să ampulisească cu strânghii, și dea din fragmente de piesa lui de teatru tu în 2 emisii până dea din tută. Fu în perioada nu știu, un chirom și nu știu de si a gărșit să va ți fețim noi ți teme avem și simpozioanele astea de care ți zici ți le avem și după aia dea din simpozioanele noastre, lucrările științifice, din spectacolele ți le avem dea din fragmente. Da, tu ți sfățea tu bani armânească din Constanța, ajungea tu emisia noastră. Așa fu. Și mi-ndescu că știi voi una puhii bună să aflați mai multe lucruri, că mi-ndescu că cană din noi nu le știi tuti ți fac, nu le știi tuti zboarele și nu le știi tuti cărțele și... Nu, eu doar mi-aduc aminte că pe frânță, tu frânța de neam armânească era Inea Marțul și zicem, hai să îngrăpsim un articol și eu am îngrăpsit un articol primit la Marțului, știi? Și neșul la bibliotecă, îi luai documentai de articolul ăsta, după aia după ție am îngrăpsit articolul, neș la suțată, Floarea Fciorii se corectează articolul, știi? Și corectarea, când ajunge la jumătate, era roșii tot se avea corectat cu ei, știi? Era Mihai Bușu cu Bușdo, cu Cristi Bușdoveanu, știi? Și după aia zis, gata, știi? Ca fi lucru ți-a era corectat din 2. Și zis, gata, tora, luăm mirlu, nu mai luăm aroși, că e mult roșii. Bă, te spar când îți vezi toată frânza ta roșii. Frânza aia este mult roșii, tora zis, luăm cu nirlu, să corectăm cu nirlu, știi? Așa știi că tine cunoști zboarele, li ufilisești, li bați, să le îngrepsești, ajunge să vezi că nu știi ghini limba, că nu lucrași atâta cât lipsești. Și nicheamă, după aia 2 luni articol ți l-am îngrepsit, nu fu atâta roșii, 3 luni nu fu nici roșii și așa. Și ca fi un din noi crescut cu ca fi lucru ți-l feți acolo, știi? Bania ți. Cum fu frânza ți-o scoaset, Femirida Mindescu?
Frânza făcut, inițiam pe formatul emisiei ma fără cântiții, știi, avea poezii, tu loc de cântiții, și fu lucrată mult, știi, toți articolele li avem și toți angrepsim tu frânza țea fără lucrate mult, știi, de frânză avem vreo 4 ediții, îmi pare, nu știu, așa țin-mi minte. Nu știu cum f-a apropiat. Eu zic că fu ghine apropiată, că știi, vezi una frânză pe armâneaște. Eu mi îndoiesc că este un harau, tia, ți-a zburaște limba este, îți vede că limba lui este îngrăpsită. Eu zic că fu ghine apropiată, te-a mărtii, nu putem să o dibuțăm ni frânța, ni lucru, ni clubul giuname armânească, cum ziceam noi clubul, știi, pareia giuname armânească, nu mă da putem, noi nu mai him join de mult, știi, ți-am dus cu bana noastră, cu femeile noastre, cu niți, cu mări, cu, știi? Și amărtia este că după noi nu m-a dat venire tineri, tu, suțata este, știi? Alte suțată și nași schirul suțata, armasi mași istorii. Este gini când fu și țivata, că nu știi când Jini iara, pitrusești iara unul parei. Este gini să după țizini. Noi armasi soț un colantă, știi, și tăra ne videm și ne ordinăm și un mare amintate de noi, știi, de cultura noastră știi, de duchiarea noastră armânească. Zini, am știți, îngrăpsești tini. Știu că ai îngrăpsită în poezii, ai îngrăpsită în mindescu articole. Dar de asta vreau să te plăcărsesc cu să ne zici mai mult de chirolațel. Să zici că este un chiro de amintate de toată lumea și mânduiască că toți ți fumaclo, nu că mânduiască, știu că toți ți fumaclo, toți avem un chiro de reflexii și de căftari și de, știi, toți avem chiro să mutrim pe noi și să vedem si putem să ascultăm noi Tomigdani ca fi un din noi. Și eu mi duc ei cu creionul tu mână, știi? Și zic că ia si și altul ceva, nu mai articoli, nu mai spotul, alte prezentări de la emisii, luare de ies poezie. Și sora mea a avut emisii. Ea mi-avea luat în minte, știi, ea avea publicat poeziile și eu îi dă soțul nostru ți era cenzorul și îi zici că sunt poeziile ale Mariana, știi? Și zici, ia mă trea, Mariana îi trebuie când o poezie, și ia mă trea și pe este și Mihaela Tigăsiș zice, eu sunt ale Mariana. Nu sunt ale Mariana, nu, eu nu sunt ale Mariana, sunt mult bune, dar nu sunt ale Mariana, iau altul stil. Și așa mai dacă ți-ai un curajul, știi, de la spus tu, Migdana, este poezie. Și fără două de ale, fără depozite, tu zbor la nostru. Eu, știi, mi-a greșit, știi, cu chirolul și eu mi-a greșit că fără două de ale, eu tot căptam în poezie să țiu e băgai zbor de la giuna armânească și anda precărsită dacă era să-mi petreagă, că nu le aflam, știi, zurlisii până ai să tot căptai multe lucruri. Poeziile nu le aflai, le aflai ca etruma, poezia asta nu aflai, nu știu eu, hipșu, și nu aflai nici revista. Și nici de cu tata. Și aflai că erau două tipusite, nu era mașună tipusite, numai de una aveam greșit total. Știam, aflai poezia, știam poezia genii, mi-a greșit că fu tipusite și ațea. Și, mas avem chirovaț, Iusescu. Asta vreau să te întreb, și tora mi mindeam că lipsea să te întreb din intis, nu te iau din apandica, ma care ați vrei, noi oare avem, care ați vrei te plăcărsesc să ne ghivăsești care de alii țarihare, care de alii vrei, dauli, cum vrei din? Asta e scaftă, am o poezie, că doar tehnica este nu loninti, știi, și doar poți să le ghivăsesc cu tehnică. Așa este. Doar am și li, știi, ninti, nu aveam li, doar am și li. Eu se scupesc dolțeami de zboară, prota. Dolțeami de zboară. Mi torno latini, zbor dulții, cum stoarnă cu pian cu tucutar. Că limbani harauni aduții și întreața ți-al gusto amar. Mi torno latini cu vrearii, duchesc limbizarea dit mintii, și îmi plâng că nu avui hăbari chirol nu am zi cam aninti.
Nu știam că mi-a fundut uchisă și în chier ne-a duchita zărțină. Nu știam ca să ajung închisă și că zborul lișor nu va nină. Nu știam ca să ajung sti caftu și că ftarea-i mai hibădureari, ca-s dormu și tu isi va te aflu și-au voia ta dulții bășari. Pi buze ti țăni oprea galea, di frică-s nu fuți iar largu. Când voi schirem iar calea să ajung a spăreată sti caftu, car te aflu, mi tornu la tine și dulțeami înieșță în gură. Sti portu canel de asimi, să-mi înveșță ca vârlăhură. Și duceam eu atunci, știi, că chirui zboarele și după aia le aflai. Și armasiră. Și armasiră. Da. Mas vrei? Give se o șpelantă, masoaia. Să spun, nu am, zbor de la giuna mea armânească. Pe care ați vreți să vătămați în dia, adrați o onia și fărți vă para rău. Și nu agășiți s-a întunecat și hâria cu mintea vă țeftă și fără de Dumnezeu. Pe care ați vreți să vătămați în dia, au inisiți vă, adrați o hurhită și băgați în fărma cu mult pisinia, dit care ajunați mucăm năpită. De care ați vreți să vătămați în dia, nu stați ascum și hai, trițeți din inti. Și nu n-arădeți că voi năhițui dia, ca altă turlii, anăchirem din minti. De care ați vreți să vătămați în dia, vedeți cum agudiți, n-andrideți ghinii. Că maca noi câșlă, schiari cu pia, și așa snăchirem și noi, tu isihii. Și care ați puteți să vătămați în dia, a noua, tineri join cu suflet albu, să nu fțeți mităini să vă să iartă mărtia, că nu-i ti rău, ti noi a rău mamari altul. Asta funi cheamă cu dedicații, știi, că duchim că la mărtia asta nu fumam după toată lumea. Și așa mă eu atunci, știi, tu mintea mea, ti mintea altă minti. Da, și eu mindui, știi. Doar ți minduiești. Doar ți minduiești. În greaca cât mult te îndrupască tuți? În greacă te îndrupască care îi lipsește. Știi? Doar după câți ani, în greacă te îndrupască care lipsește și în greacă să știți vrei. Știi? Cam asta e, știi? Este harau că tora noi bănăm altul chiro, noi putem doar să filitim de noi europeni, de toți inii de la Comunitatea Europeană, de fonduri europene, de tutti este ajutor ținti, nu le avea. Atunci era tot hurhită. Și atunci noi aveam ananchi de andrupari. Și fură oameni țin andrupără, oameni mult îmșar țin andrupără. Da, tiharau tora să alexiră lucrurile și tora internetul atunci luat de alâncea, este mână mare amintatic ti armânami, știi, conexiunile noastre, știi, ficioarea noastră ți care nu zburăsc cu ei, masă mutrească, basia să zburască și ei. Știi? Că este toavunia asta, că să bălui și tot zuleața este cu un om chiro, că lucrez mult, așa este, sunt lucruri ți le dai în aparte. Și dai în aparte, li protași pota limba. O filisește pe ația ți țăini cam alișor, și ația n-ai mai o filisit tu praxi, știi, tu bana publică. Avem alte instrumente, atunci nu le aveam. Atunci aveam așa cărțile și ni cheamă internetul. Tora ne vedem pe internet, le vedem înregistrate, iar este altă turli de să alățire lucrurile și alățire de ghini, așa minduiesc eu, dar așa ved lucrurile. E mult ghini și conexiunea să face altă turli. Și asta te face să ești mai optimistă? Nu știi cum te duchești? Nici am și optimistă. Nu știu cum va simt optimistul ăsta meu și nu știu de ce optimismul meu este realistul. Îl ved mare amintatic. Tehnologia este, eu ved ca un mare amintatic de toți. Știi, noi, știți, sunt cam auși și tificiura mea.
și lipsea, știi, maș să-i antrupăm, niheamă și la spunem calea. Așa este. Tehnologia ajută tu mult. Și doar că ajunsim iară la tehnologii, avem una întrebare de la Flori Costa, care întreabă care sunt unai inovații tu domenia cardiologiei. Are multe inovații tu domenia cardiologiei, multe inovații. Najma nova inovacija Bistipsensku joga jasti, ația că poți faci operații fără să-l tai omul pe cheptul. Eu vă zic pe engleză că așa o apruchem toți, trans-aortic valve implantation, îi se pare najma nouă inovație. Ația că alexește valva aortică și nu-l tai omul și alexește și coși valva ația nouă, nu bați pit cateter, așa cum faci coronarografie, și valva aceea este plină de calciu, eu disfaci și bați una valvă protetică, știi, cu material inali și omul este, nu mai este lânzit, poate să facă lucru, nu mai este hătalânzit de inimă și nu este tăiat, știi, recuperarea este după chirurgia cardiovasculară, este mult greu și este în mare amintate că nu are diferențe, nu toată lumea este operații, are limiti, lipsesc să misuri ghinii, valva, vasili, are contraindicații, eu mi îndesc că este naima noului tavi și naima ti amintate ca și. Sigur, acum nu, asta pare ca tu permifis, poți lucrezi nuntru fără stai omul. Hai să fac cardiologie intervenționistă. Eu fac cardiologie clinică, nu fac intervențională. Știi, ei sunt unihamă ca un punti de cardiologi chirurgi, știi, la Dumnezeu și. Cât chirotrații până ți una ahtare inovații, zicem că, ca știi eu, fitrusești, nu știu, zicem tu americhii, tu altă văsirii, cât chirotrații până ajungi, zicem, știu alanti văsirii, până ajungi tu România, până ajungi, zicem, tu Europa, tu Balcan, trebuie mult chiro. Asta ajungi tu România, asta suflisești tora mult tu România. Când ditisio rezidențiatul tu 2009, sufilisatul 2-3 văsilii maș. România nu s-a... M-aș aveam avzit de ea și o vedeam la congresii, nu filiseam și ajunsi tehnologia și la noi. Eu mi duchesc cu hărsită tu domeniul ăsta a cardiologiei, tați avem tihis, avem oameni cum în seara societății de cardiologie din România, joini, și desiră țicarea noi himtul România tu Văsilia este ținu are mulți parați, noi nu lipsește să adrăm lucrurile ca tu România, noi lipsește să adrăm lucrurile ca tu Europa. Și noi him parte de Societatea Europeană de Cardiologie și toate recomandările, noi zicem ghidurile de la ale Societății Europeană de Cardiologie sunt apridusi tu română și sunt ghidurile noastre de practică. Noi nu avem ghiduri românești. Noi avem ghiduri europeni apridusi. Noi nu lipsește să adrăm lucrurile și ca tu că se bălăiești un niclu și că noi himauași că hima largul de Paris cât de Londra, știi? Nu, noi avem tihiti oamenii aici și duseră la ministerii și căptarea programe naționale și căptarea parasti lucrurile astea și de tratamente și him mult aproape de ți spații tu alte văselii cu parasti de Europa tu domeniul ăsta a cardiologiei. Și eu mi duchesc cu ghini, știi? Sigur, asta este de una hăbare bună și nu știam că hima hât ghini pe partea asta. Noi avem prezidentul a Societății Europene de Ecocardiografie, avem un român. Profesor Giafundan Popescu, știi, fu prezidentul aleptu de Societatea Europeană, nomții fu pricunoscutul de Europa, știi, eu mi duchesc cu multul ghinea și cu ahtărul amințin cu care colaborăm, știi, și sunt modești și poți colaborezi cu ei și poți le pitrezi pacienți și azburăști că ești, ți da feedback de pacientul la țel, știi, ți toarnă informațiile, știi? Este ghine, avem tihitul domeniul ăsta și te zic că fu una alizare mult bună, știi, voi tihicul alizarea asta.
Asta e najma isti, dokjer se hristosito, cu celi piseși. Noi mai aprochem una întrebare de la domnul Vasil Kostov, care zice așa, mine nu achisesc cu întrebarea, ma mi descu că tine va găsește, țin noimă au cratimili PDW și PDWS și PDWC de la analiza sânziei, înclinăciuni de știp. Tine știi? Îmi pare că dății ceva de plătii, de trombocitii, că mi îndoiesc că dății, PDA și de trombocitii, nu li ved, știi, nu știu dății, dar maca dății de analiza sânzelui, îmi pare că dății de plated, de trombocitii, de scântii celulii de a sânzelui, știi? De asta, nu voi să zic ca patinisit lui Mutritor că îmi pare că el are o analiză de calculator acolo din mintea lui, lipsește ați analiză de calculator să vadă un iatru, că de multe ori calculatorul nu ia minte de om și nu dă din lucrurile și lipsește iatrul să vadă desi asti eroarii, că nu ia eroarii. Aha, deci n-ai maghinii să zburască în dreptul, să ducă în dreptul la un iatru cu cartea. Așa este. Nu, Dr. Google nu funcționează nica. Bun, și mai avem una întrebare de la Maria Cucliciu Cârciun, zice așa, de un om care a avut AVC. Este de simasi mai mult un iatur cardiolog și un neurolog, i doi. Ca să fiu modestă, vă zic doi. Și care nu vrei să-și tapină, ți vă zic. Da, bine? Vă zic cardiolog. Stația că factorii ăștia de risc cardiovascular fac boala, că fac lângoarea este accidentul vascular cerebral și că accidentul vascular este acolo un vas, o carotidă. Sufiră, știți, are lângoarii. Eu de multe ori zic că cardiologul poate să lăsească mai mult din neurolog lucrurile. Tațați că multe de aceste accidente vasculare sunt de fapt de boala de inimă, de lângoarea de inimă. Și pacientul lipsește să facă o ecocardiografie, lipsește să aibă un holter pe EKG, să nu aibă ritmul anormal a inimii, ei vără fibrilații și mai să aibă fibrilații, lipsește să aproache tratamentul de cheagurile de inimă anticoagulantul, zicem noi, așa că lipsește sigur vizut de cardiolog regulat la 3 6 și dar acum cum este situația de pacientul la țări. Nu lipsește să-l vezi omul maș să sprijină la tine, lipsește să-l vezi ca să aibă un amintatic de la viderea ta. Aqui că sim. Așa că faci protocardiolog și care îți vrei doi să hurhești cu cardiologul, sigur. Să ajungă la cardiolog, Noi ajungem câtă bitisita emisia noastră și noi, ca fioară tu bitisita, avem mai este 3 întrebări scurte. Și va libag ștora. Prota întrebare scurtă este desi ai vrut zbor armânesc cu ținai mai mult țari hari. E mult zilele astea de seamă zbor armânescu și după cum îi emisiază atât zborul pisti. Pisti, tațea pisti ti Dumnezeu, pisti ti noi, pisti ti fumea noastră, pisti ti atur, știi, că pisti pseaști, pisti psearii, dăți un războr, că până andrupăciuni, știi, pisti psearii, pisti, atunci poți meritești. Un zbor mult umșat. Desi ai vreo măcare armânească ți țari hari, tu ratini zburăși de măcare, mai eu te întreb de măcare armânească, ți măți. Ei, eu măcar armânești, măcă și multe salate, așa, că le arisesc salate. Una măcare ți mărisește mult și eu mă dietetică și te întrebai pe tine cum o față asta măcare, este piperchi din Nicati. Nu ți-r găsiti, piperchi din Nicati. Tați rețeta, ți-o știu eu, este măcare, este de la mama mea, de la mama ei, de la Dada Caracota, știi, de Samarina. Știi, lifțea hârburati, știi, teligioan la meu, de tine fac hârburati, hiarti li fac perchile astea, nu li fac hiarti, eu li bag tot un ceaun, le lasă să hârburează, de atunci cu aceste piperchi din Nicati bag și pătrăgeanii dumoțli
și am dat sfeațiră și am ulei și ligan, nu bag mult și ligan vreo 3 linguri și am dat sfeațiră, dar apoi le bat vreo 2-3 ouă și bagă și caș. Și asta e cam dietetic. Eu nu li fac fiarti, cum ziceți, din cati li fac. Nu li fac târgăsiti. Asta e mâncarea ți mea știi multul. Dar apoi să zici că tot mi-minduiesc la una mâncare ți-o am mâncat când eram fitic la una nuntă, cum se nunță de săptămâna și joi, vinerea din nuntă, nu știu, țiara, știi, hagilarea și am mâncat iahnie de capră. Și așa îmi pare că fu așa bună iahnia țea și așa nostimă, galbina și știi, și carnea ți nu era mult grasă. Și nu am mâncat de atunci ca nu are iahnie de capră și nica mindescu că e una mâncare ți nini o risesc. Nu știu, desi mă că a doua oară va mea risească, dar și mă să știi băbără rețeta poate să mi-am grăpsească pe privat. Voi să știu cum-ți faci. Și cu țeapă și cu carne de capră. Nu știu cum era mult bun. Nu parizori. Pare că nu are mult înăuntru, nu parizori, ma nu e rețeta. Țiva lipsea sibă de era și nostimă, știi? Ca și m-ați bas carne și țeapă, va să iasă măcar, dar nu știu, ania împărua și bun atunci tu. Eram fitică, nu știu, 7 ani, 6 ani, nu știu cât aveam, știi, la hoară. Noi și deam tulcea și nițeam la hoara și te arăți, știi? Și îmi părea magică toată hoara ta. Și ți ciudie să rămână nostimadă după hânți ani. La hânți ani. Desi ai tora vără cântic armănesc ține mai multă țari hari. Am multe cântiți mea hari, că zici că soia mea, care mi-a plec cânta toți. Și așa unde cântiți mea să știm mult. Și gicăl cântă și armâni de batuța la nuntă când ascultăm de asta. Știi? Tora ieșim mânem la cor. Și toată pirifania ți-a, știi, când soia în vestă, și scotă în asta, știi, și tu ți îndrepți, și știi, și să zici când ne zburăm că Iucuveana noastră, știi, cânta, aducea nunta toată pe cântic, știi, avea un armonist acolo, țel era de decor, ei cânta toți, știi, cânta capul, cânta coada, și când ai vedea și tu torai și îmi știi și ați edit capa și îmi șat, cântau, asta îmi se pare ca tu să îmi pare și cântic lumea meritește mult de câte ori luau. Mi-aduc aminte că după el inea tonalidade, știi, tot așa cu mult tinii, eu nu măream și toți era și în dreaptă și jucau și știi, cu mult pirifanii, știi, asta când din Marisa, știi, tora ieșim în acord. Și de sufletul meu este un gândic de care zic eu, Haristoli, doamna Sirma Buci, Treambură luna. L-am cântat al stereo, cu chiruia meu, anda ieșeam frota de aduntul mare noastră beari. Și după aia l-am avut la un spectacol cu Tomaia Nache și eram mixolte la Alex. Și îmi păru că Alex îl duchea, știi, era tu pântic la meu și îmi păru că-ți dacă îl arisea, știi. Și după aia îl cântai unde era mic, nat. Și plângea mult și când îi cântam Treambură luna, era isihia și se isihia, știi, se liniștea, știi, când îi cântam Treambură luna, era și arătea și mă tu ochea mei. Asta este un gândic ți mai să știi mult Treambură luna. Deci cântiți-mi șate, toate ți le dusești. Așa este. Toate cântiți le arunești, sunt șate. Așa este. Mai sus când sunt legate și de Timișoara și de toată partea asta mult îmșată cu tuchiari. Așa este. Haristo Eleonora, ajungem și la bitisita mobetia noastră. Haristo ti multele teme îmșate. Haristo și o văd zic Haristo și toți putictoria noștri, știi, toți cunoscuți și soia care mi vede și toată lumea un paște crios și fix aveți și cu buneți. Și să ne vedem cu ghini. Un paște hrios și să ne vedem cu ghini. Și noi vă navzăm și stămânați ghini cu alte mobete. S-ar mșat. S-ar mșat.